Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. În mijlocul unei reflexii profunde asupra complexității iubirii și a emoțiilor care o însoțesc, renumitul actor Halil Ibrahim a împărtășit recent o lecție care i-a emoționat pe adepții săi. Experiența a învățat-o că, uneori, gelozia în dragoste poate fi nejustificată și contraproductivă, o revelație care ne invită să regândim modul în care sunt trăite relațiile romantice. În timpul unui interviu intim și sincer, Halil Ibrahim a vorbit despre momentele dificile în care, mânat de nesiguranțe și de presiunea constantă a unui mediu care cere perfecțiunea, a experimentat o gelozie despre care, retrospectiv, recunoaște că i-a provocat mai mult rău decât bine. Dragostea nu trebuie să fie o pușcă care să ne împiedice să zburăm, ci mai degrabă impulsul care ne înalță și ne face să creștem, a declarat ea cu o voce calmă, dezvăluind transformarea personală pe care a trăit-o la înțelegerea că gelozia, atunci când este manipulată excesiv, distorsionează esența unei relații autentice. În cuvintele ei, experiența ei personală a determinat-o să realizeze că sentimentul de gelozie, atât de des întâlnit în relație, nu este în sine negativ, ci depinde de modul în care este interpretat și gestionat. De ani de zile, Halil Ibrahim a susținut că pasiunea și angajamentul sunt esențiale pentru a iubi cu adevărat. Totuși, ea a mărturisit că în anumite momente a lăsat teama de a pierde persoana iubită să devină un obstacol, încețoșându-i judecata și alimentând o tensiune care amenința să distrugă ceea ce prețuia atât de mult. Când inima este condusă de nesiguranță, se creează o barieră care împiedică creșterea articulațiilor. Am învățat că este necesar să ai încredere, să accepti imperfecțiunea și să lași iubirea să se exprime fără restricții, a spus ea, evidențiind o maturitate care vine din recunoașterea propriilor vulnerabilități. Actorul a explicat că procesul de introspecție la care a trecut după ce a trăit acele episoade i-a permis să vadă că gelozia apare adesea din teama de a nu fi suficient sau din incertitudinea cu privire la viitor. Aceste emoții, a recunoscut ea, au fost alimentate de o cultură în care relațiile sunt idealizate și totul este de așteptat să fie perfect, ceva ce nu corespunde realității vieții de zi cu zi. Viața este plină de suișuri și coborâșuri și fiecare experiență, oricât de dureroasă ar fi, ne oferă o oportunitate de a învăța. Mi-am dat seama că gelozia nejustificată nu creează decât distanță și disconfort, în timp ce încrederea și dialogul deschid ușile către adevărata intimitate, a comentat el, subliniind importanța comunicării deschise și sincere în orice relație. Lecția împărtășită de Halil Ibrahim a rezonat puternic pe rețelele de socializare, unde numeroși urmăritori i-au aplaudat capacitatea de a-și recunoaște greșelile și de a le transforma într-un motor al schimbării personale. Mesaje de susținere și reflecții au inundat platformele digitale, arătând că, pentru mulți, onestitatea actorului este un exemplu de rezistență și importanța de a învăța să se ierte pe sine. Este inspirant să vezi pe cineva atât de reușit să recunoască că uneori frica și nesiguranța pot întuneca dragostea și chiar mai curajos să recunoști că trebuie să renunți la acele gelozii pentru a merge mai departe, a comentat un utilizator de Twitter, în timp ce alții au subliniat relevanța acestei reflexii într-o lume în care așteptările nerealiste întunecă adesea realitatea relațiilor. În plus, experții în psihologie și relații interpersonale au fost de acord că experiența lui Halil Ibrahim este un exemplu clar al modului în care explorarea de sine și cunoașterea de sine sunt esențiale pentru depășirea emoțiilor negative. Drumul către echilibrul emoțional presupune învățarea identificării și gestionării geloziei fără ca aceasta să devină un obstacol în calea creșterii personale și a construirii unor relații sănătoase, a explicat un psiholog specializat în dinamica relațională, subliniind că
Deși gelozia poate fi o reacție firească, este esențial să o canalizăm constructiv pentru a preveni transformarea ei în resentimente. Actorul a profitat și de interviu pentru a sublinia importanța încrederii într-o relație. Pentru el, dragostea se bazează pe certitudinea că fiecare persoană va contribui cu tot ce este mai bun din ea însăși și că nesiguranța și gelozia nu pot fi risipite decât atunci când se stabilește un dialog sincer. Am învățat că adevărata putere în dragoste constă în a ști să ai încredere, în a-i permite celelalte persoane să fie cine este și în a accepta că uneori vulnerabilitatea este primul pas în construirea ceva durabil, a spus ea, sugerând că calea către o relație împlinită este construită pe o bază de acceptare și respect reciproc. Reflecția lui Halil Ibrahim asupra geloziei a generat o dezbatere îmbogățitoare în lumea divertismentului, unde fanii și criticii discută dacă acest sentiment este inerent iubirii sau dacă, în forma sa excesivă, devine o povară care împiedică creșterea relației. Unii susțin că gelozia, în doze moderate, poate fi un indiciu al importanței acordate persoanei iubite, în timp ce alții susțin că atunci când se hrănesc cu temeri nefondate, devin un obstacol care otrăvește relația. Poziția lui Halil Ibrahim, care pledează pentru încredere și comunicare, este un apel la reevaluarea modului în care aceste sentimente sunt trăite și la înțelegerea faptului că dragostea autentică necesită atât pasiune, cât și seninătate. De-a lungul carierei sale, Halil Ibrahim s-a dovedit a fi un actor căruia nu se teme să pătrundă în complexitățile vieții și care, prin spectacolele sale, invită publicul să reflecteze asupra naturii umane. Mărturisirea ei despre gelozie și lecțiile învățate despre iubire nu numai că umanizează imaginea, dar oferă și o fereastră către lupta interioară cu care se confruntă mulți atunci când vine vorba de a echilibra pasiunea cu rațiunea. Dragostea este o călătorie plină de provocări, iar fiecare obstacol este o oportunitate de a învăța și de a crește. Nu este vorba de a evita să simți gelozia, ci de a ști să o depășești și să o transformi într-o forță care întărește relația, a conchis actorul, lăsând un mesaj de speranță și îmbunătățire. Pe măsură ce dezbaterea continuă și fanii continuă să-și împărtășească propriile experiențe și intuiții, cuvintele lui Halil Ibrahim rezonează ca o reamintire a faptului că dragostea, în forma sa cea mai pură, este o cale de autodescoperire și de învățare constantă. Fiecare experiență, fiecare emoție trăită, devine parte dintr-un mozaic care, deși incomplet în aparență, ea formează esența a ceea ce înseamnă a iubi cu adevărat. Într-o lume în care perfecțiunea este adesea o iluzie, onestitatea și vulnerabilitatea lui Halil Ibrahim stau ca un far care luminează calea către relații mai autentice și mai îmbogățite. Astfel, lecția sa despre gelozie și iubire invită pe toată lumea să prețuiască simplul, să aibă încredere în sinceritatea sentimentelor și să înțeleagă că, în dansul complicat al emoțiilor, ceea ce este cu adevărat important este să învățăm să lăsăm negativul în urmă pentru a îmbrățișa pe deplin ceea ce ne oferă viața. Pascali